Bună, numele meu este Andrei și astăzi vă voi prezenta o modalitate de a face bani ușor. Această modalitate este Anunțiomatic, un site de publicitate spaniol care vă plătește să vizionați reclame. Cu cât mai multe reclame vizionați, cu atât mai mulți bani primiți. Țin să menționez că trebuie să aveți cel puțin 18 ani ca să vă înregistrați pe acest site. De asemenea, e nevoie și de un cont bancar. Site-ul vă va transfera banii câștigați în acel cont. Bun. Pentru fiecare reclamă vizionată, veți primi un anumit număr de bonomaticuri. Bonomaticurile sunt moneda creată de acest site și cu ajutorul ei calculează câți bani trebuie să trimită spre fiecare utilizator. Pentru ca firma să înceapă să vă plătească, trebuie să ajungeți la 10.000 de bonomaticuri. În funcție de timpul dumneavoastră liber, asta poate dura de la 3 săptămâni, la 4, la 5, aproximativ o lună de zile. După ce strângeți cele 10.000 de bonomaticuri, în aceeași lună, la sfârșitul lunii, atunci se fac toate plățile, site-ul o să vă trimită banii pe care meritați direct în cont. Bun. Pentru 10.000 de bonomaticuri, acum primiți de la 70 la 90 de dolari, în funcție de cifra de afaceri a firmei. Dacă strângeți mai multe bonomaticuri, bineînțeles, veți primi mai mulți bani, se poate ajunge destul de ușor la un venit de 300, 400, 500 de dolari, în funcție de cât timp aveți și de cât bani aveți nevoie, bineînțeles. Bun. Dacă vă hotărâți să dați acestui site o șansă și vă spun că merită, puteți să dați click pe linkul din descriere care vă va transfera automat pe această pagină. Aici găsiți câteva detalii despre site, în mai amănunt. În mare vă spune ce v-am spus și eu. Și dacă vreți să vă înregistrați, aveți aici înregistrare gratuită și trebuie doar să introduceți nume de utilizator, e-mail, aici e codul de invitație care e altul 26 pentru că ați dat click pe linkul de la mine, lăsați așa și aici o parolă, una care vreți dumneavoastră, dați pe înregistrare, vă confirmați contul și puteți trece la treabă. Dacă nu sunteți sigură ce trebuie să faceți pe site, pentru că încă e în spaniolă, acesta e un site nou pe plan internațional, până acum a fost disponibil doar în Spania. Dacă nu știți sigur ce aveți de făcut, nu înțelegeți ceva, eu o să mai fac un tutorial despre metodele de lucru și puteți să vizionați și pe acelea pentru a avea o mai mare înțelegere a ceea ce trebuie să faceți. Bun. Cam atât deocamdată. Vă doresc o zi bună și spor la lucru.